spus să ne jucăm. A spus el, știu doar. Dă și mie 500 de monede. În Season Tile Pass, ce mai pot cu? Lasă așa. La tile era un Winter. Că la asta. Weapon, premium weapon, adică asta. De ce știu așa? Am și upgradat-o full. Am făcut kill. Încă vin la mine. Ia. Dai bloc. Telecnezie. Și bloc. Nu. De ce la mine? Așa, perfect. Nu. La limită. Ei, nu zic că iau și unul. Bine, mă, GG. Da, nu știu, e un bug pe telefon. Mi-arată aici. Te scrie, nu știu de ce. Ia să facem. Velgul Dagger. Da, îl mai aveam. Mișto. Uite pe ăsta. Bun. Bun. Double elimination. Măcar am luat un win pe episodul ăsta. Nu joc multe meciuri. E noapte. Eu cred că o să uitați. Bine, cred. Bine, mâine. Opa! Mâine e luni. Ce-am azi? Aproape. Mi-am 4 abilități de luat. Aș ca bine. N-am ce zic. Aș ca bine, eu. Fata aia.
telechinezie. Oh. Oh. O să nu cam rău, deci o să pun pauză. Mane, poșodio! Ne dăm sabia. Arată mișto. Glacial Hunter. Ce mișto e. Vreau să mă gândesc să-mi cumpăr pulul. La final vreau să pulul de Indeflection, Wing Clock și Populus. Ce mișto e sabia asta. O ador. Deniz. Are force? Force. Okay. Și asta cu Clayman. Faci un client 7 zile consecutive. Da, asta. Client 9 zile consecutive. Da, asta. Da, îmi place sabia asta glaciarul, o ador. Nu mi-a dat aici ceva mișto, dar mi-a dat aici ceva câte mișto. Revin când la următorul meci. Hai, în 3 secunde începe domnul nostru meci. Ma, ce efect are sabia asta. Abia acum văd. Am pus să testez. Următorul meci revin. Și meciul începe în 9 secunde. Free rewards. Deci mi-am 25, am 200. Perfect. Începem. No. Bine. Double kill. Dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să apăsați pe butonaj de like, share și subscribe și ne vedem data viitoare. Pa, pa!